cum ne dăm seama dacă o mașină a avut accident sau dacă motorul este sănătos. Nu de fiecare dată reușim să ne dăm seama din prima dacă o mașină a avut accident. Dar dacă urmăriți acest videoclip până la final, o să descoperiți noi metode de a depista dacă o mașină a fost accidentată. Hei, prieteni, bun venit pe canalul meu! Împreună o să învățăm să ne facem singuri multe lucruri, fără a mai apela la alții. Cu multă atenție și siguranță, putem economisi timp și bani. Abonați-vă la canalul meu pentru mai multe videoclipuri interesante. Primul lucru care trebuie făcut este să luăm seama cu multă atenție la caroseria mașinii. Nu trebuie să luăm în seamă micile zgrieturi, acestea nu dovedesc că mașina a avut un accident grav. Noi trebuie să descoperim dacă mașina a avut parte de un accident grav. Trebuie să verificăm atenți dacă culoarea mașinii este în totalitate la fel și dacă anumite componente de la caroserie au fost schimbate. Dacă culoarea capotei, a ușilor sau a aripilor prezintă o altă culoare decât cea a plafonului, cu siguranță au fost schimbate din cauza unui accident. Trebuie să verificăm spațiul dintre uși sau spațiul de la portbagaj dacă este aceeași distanță. Dacă distanța este mai mică într-o parte și mai mare în alta, înseamnă că mașina a avut accident sau a avut componente schimbate. Dar ce facem dacă mașina a fost vopsită în totalitate? În acest caz, este de ajuns să desfacem un cheder de la stâlpul ușii, să observăm dacă culoarea de sub cheder este identică cu cea de pe prag sau dacă se observă unde a fost îmbinată culoarea nouă cu cea veche. De obicei, sub cheder se face această îmbinare. După ce am examinat caroseria, ajungem la partea din față, unde se află motorul. Desfacem capota și ne uităm dacă unele piese se văd mai noi decât celelalte. Un lucru ideal ar fi acela să ne uităm, dacă putem, în capul lonjeroanelor, dacă a fost umblat recent sau se văd etichete cu o dată mai nouă decât data de fabricație a mașinii. Dacă găsim, este un semn de întrebare și trebuie investigat de ce a fost schimbat. Motorul, dacă este plin de praf, este ceva normal. Să ne preocupăm când acesta este prea curat. Poate că proprietarul vrea să ascundă anumite pierderi spălând motorul. Desfacem bușonul de la motor și îl verificăm. Să nu aibă un fel de maioneză. Dacă dăm de această maioneză, înseamnă că motorul are garnitura de chiuloasă arsă și va trebui refăcut motorul. Vasul de expansiune trebuie să fie curat în interior și culoarea antigelului să fie clară. Dacă are o culoare murdară, este posibil ca uleiul din motor să ajungă în apă și în acest caz tot garnitura de chiuloasă este arsă. Pornirea motorului trebuie să fie fără zgomote ciudate sau sunete de bătăi de fier. Chiar dacă proprietarul spune că este normal, nu aveți încredere. Pornirea și oprirea trebuie să fie normală, fără zgomote ciudate. Dacă nu sunteți siguri de numărul de kilometri sau în ce formă se află mașina, un drum până la reprezentanța mașinii vă va ușura de multe întrebări sau dubii. Am ajuns și la final. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Sunteți deja un număr foarte mare care mă urmăriți. Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last.